Bravo, bravo, Să nu ducă în râu. Caută. E îmbrăcat. Nu, nu e voie. Hai, ia. Să udă la haine. Pe asta zic și eu, că să udă. Își udă boarfele de pe el. E pe lângă râu așa. Nu, dar să udă hainele și n-ai chef acum că tremură. Să cătăm altele. Se vede bine? Așa. Bravo, băiat, bravo. La mine, hai, la mine, băiat, tu. Perfect. Bravo, băiat, bravo. Dă-i racheta, mă, tata, racheta. Aoleu, ce s-ar mai duce el acum în pădure după. Dar numai care coada știu, de ciupici, nu mai lasă vindeci. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Coada asta, ce pizda, mă, să te... La ciupit, bă, e mușcat, fii atent. L-a luat tot țără de vârfucos, da. Îi trece la băiatul meu, trece, mă. Bravo, bravo. Aici, mă. Da, mușcat. Ia, hai pe asta. Ia pe asta. Hai pe asta. Hai sus. Da, aici. La mine. Sus. Bravo, bravo. Pupă, pupă. Bravo, pupă. Bravo, pupă. Bravo. Nebun. Băiat. Nebun, băiat nebun. Bravo, bă, bravo. Asta în primăvară, dacă nu face la curja, bagi. Dacă nu. Aici, bă. Place să facă. Place la nebun. Ce mănânc să vadă? Îi place, e drăcoază, nebun, ia aici. Ia da! Ia tati! Ia tati, ia! Îi place zăpada. Secundă! Ce, mă, ce? Vagabondule! Aici, bă! Hai, cetă! Gata! La mine! Jack! Să nu culce fata. Hai, băiat! Jack! La mine! Hai, bă!